Ok, salutare toată lumea, aici Cristi și altele și revenim la episodul 2 din Minecraft Pocket Edition, azi alături de Andrei Gamer. Salut! Ok, hai alin niște lemn. Schine și tu. Lol, hai să vi le arăt pe Andrei Gamer. Ce este Andrei Gamer? De ce îmi ciordești lemnul, nesămțătule? Nesămțătule, de ce ești nesămțăt? Eram sigur că o să zici asta, eram sigur. Mersi de lemn. Cristi, problema e că nu pot să joc Minecraft. Just kidding. Oh, a intrat și Vladi XOX. Te vedeți ce skin-up, bă, unde sunteți? Noi A, vă români. văd, băieții. Ia, sunteți, bă. Uitați-vă, Ce bă, skin ai, mă? skin-up. Aha. Nu e marfă. Să-ți arăt eu cât de mare. Eu pot să-mi iau pe lui Max și altele dacă vreau. Ce? Pot să-mi iau skin-ul lui Max și altele. Poate mai dai, că nu mai joci. Stați, pun puțină pauză și voi reveni cu alt skin. Bun, am revenit cu skin-ul lui Max și altele. Uitați, skin-ul lui Max și altele. Bă, cine mă? Da, e cam handicapat skin-ul lui Max și altele. Ce? Am skin-ul lui Max și altele, te uite aici. Nu? Ok. Unde ești, bă, că nu mă văd? Vrei să spun ce nu știu mai? Vrei să arăt? Nu mai da! Bine, nu mai dau. Andrei, îl bați pe fractul dacă mai de, da? Bă, fii atent, hai, bă, până mea. Nu te iau, Nu știu. Nu! Gata, bă, Vladi! Opa! Oh, n-a murit! Este! Andrei, vino la noi. A, te-am găsit. Stai așa, Andrei, vino după mine. Andrei, Andrei, vii? What the fuck? Asta am eu și tu n-ai, da. Asta am eu. Tu nu ai? Andrei, haide. Lasă-mă! Bine, bă, ok. Stai, bă, cu shift-ul tău de căldură. Unde ești, bă? Hei, ia uitați-vă sus. Te văd. Salut. Aici am Max și altele. Pa. Toate puii mei. Nu puteți să uite. Haideți. Ce pui ai eu? Lol, haide. Haide, Andrei. Să fac eu fraier? Bă, picioarele de schimbe. Uite-te. A, pe dinăuntru, mă. Asta e altceva, dar pe din afară contează. Asta nu place, că asta nu știa să facă skin. Fac din boost. Mersi de boost. Mulțumesc. Cu plăcere. Îți mai dai eu un boost? Vrei boost? Dai boost, Andrei. Bun. Uite, fac din boost. Ia și tu boost. Ia boost. Toate puii mei. Ia vrei boost? Lol. Andrei, vino încă. Laștină. Eu fac baie. La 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 la. Scârboas, scârboas. Ce gust bun au peștii de aici. Unde suntem în comlaștină? Ai nebun! Nebun! Lol, what the? Suntem în junglă. Am găsit o ciupercă! Ciuperca a mea! Bă, stai că ne facem casă, ciuperca, nu mai bine? Oac! Laștină. Hai ca să ne facem casă pe ciupercă, vrei? Vrei, Andrei? Da? Nu? Nu. Ba da. Puii mei are. Ba da, vrei, Andrei. Hai că știu că ești șmecher. Bă, da. Eu. A, de capul meu. Nu, ăla, bă, că în asta ne făceam casa.
Mai e una. Bine, dar pasta nu e. Pasta în asta ne facem casă. Da, știu. Sau dacă mai e una? Mai e? Nu mai e? Nu. Ba da! Și aia e a mea. Nu, pe aia, în aia ne facem casă. Că e mai bună ca aia. Nu, că aici e apă. Aici e apă. Aici e apă mai curată. Eu mă duc. Și în partea aia nu e apă curată. Aici s-a bășit Rafael. A, ce bine. Bă, casa în apă, de ce nu facem? Mor! De ce nu facem casă în apă? Adevărat. Ia pământ ca să urcăm. Am o pune pe tășor și pune în ceva de unde. Bust! Bust! Bus de milioane, bus de milioane, de milioane, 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 Eu vreau un milioane, gust acum. milioane. Pui mei! Ce pui? Pui! Faceți pui mei! Ți-am dat două busturi, e bine? Bă, nu vă mai bășiți în apă, că după aia nu o să mai fie vina lui Rafael. Bă, după nu o să mai fie vina lui Rafael, încetați. Bă, încetați că nu o să mai fie vina lui Rafael. Bine. O să fie vina lui, da, Îți dau eu o vină moacă. O să fie vina lui XOX dacă nu încetați. Au! Bă! Da. Ce faci, bă? Ce faci XOX? Te-ai bășit și tu în apă? Dă-te, bă! XOX, ia prinde. Dă-te, gamerule! I-ai dat dirt, bravo. Are și el să mănânce. Băi, dă. Băi, nebun. Bă, nu fi rău că ți-a dat să-mi papi. Nu stau. Andrei, mai e curat să vii? Scuze, am vrut să pun lemn. Adevărat am vrut să pun lemn. Salam. Regedon. Salam. Stai, mă. Am eu o idee. Bă, ești gay? Andrei, tu nu stai cu noi în casă. Andrei, tu nu stai cu noi în casă. A făcut un eu sistem ca mea. Și lui Dinamo. Uite, Dinamo. Forțane Dinamo. Eu mă plimb prin junglă cu apă curată. Se plimbi prin jur cu apă necurată. Da, cu my god. Lupi! Lupi, eu te-am găsit eu și voi n-aveți bani. Vlade, fă rost de scânduri de-astea. Ia uitați-vă unde voi ce? locui eu. Ca să construim casa? Uitați-vă unde locuiesc eu. Unde? Uitați-vă. Unde, bă? Bun, cam atât pentru acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și vreți să continuăm seria. O sugi. Până data viitoare, numai bine. Pa, pa!